poză de aproape. Acum, așa, presiune. Să vină. Strângă, vină. Să moare, mă, da? Bravo. Așa sună. Suntem. Bravo. Ce mă bucur. Te n-ai? Bravo. Bravo, Poliția. Bravo. Uite, ai vrut aproape. Bravo. Acțiunea de mulgere a vacii. Domnul doctor Dimir Cătălin. miroase, mă, până aici. Uai, dar ce nu știu. E greu? Nu. Dar asta nu e lapte bun, așa e că nu e de băut. Trebuie să-l fierbi. Nu trebuie fiert. Bravo. Eu Hai cred că mă duc la asta asta. se împrietenește cu oricine. Wow. Trebuie pe rând, că fiecare, știi? Dar Dar trebuie să fac o... Cine îmi ține? Vezi ce ai în lapte, nu? Pământ. Alea trebuiau spălate cu o cârpă țâțele înainte. Da, bine, mă. Ajutai prin sită. Mai are două. Am mai găsit două. Câte are în total? 4, da. Curge, mă. Auzi? Bă, cred că te cunoaște. Dar ce calmă stă, mă, fantastic. E obișnuită. Asta e bună de reclamă la Red Bull, Cătă, cu casca, cu Red Bull și cu vaca.